După nenumărate proteste, autoritățile din Mărăcineni par a fi găsit o soluție pentru rezolvarea transportului în comun. Am stat o groază, stă. Să ne bagi autobuzii pe ruta asta. Ia cu copiii la școală, la serviciu. Hai, hai. Soluția ar fi cumpărarea de acțiuni de către Consiliul Local Mărăcineni la Transbuz, societatea de transport a orașului Buzău, și astfel transformarea operatorului urban, care avea voie să circule doar în oraș, într-unul regional care își poate prelungi cursele până în localitățile limitrofe municipiului. Preluarea de acțiuni a fost aprobată astăzi de Consiliul Local Mărăcineni, dar mai trebuie aprobată și de Consiliul Municipal Buzău pe 25 februarie. Am avut acum la Consiliul Local ședință de îndată, prin care am hotărât să cumpărăm acțiuni de la Transbuz S.A. prin Consiliul Local Municipal Buzău, care este acționar majoritar la Transbuz S.A. După această hotărâre vom transmite hotărârea mai departe către Consiliul Local Municipal Buzău. Dacă ne aprobă și sper să ne aprobe cumpărarea acestor acțiuni, vom începe să facem licența de transport pentru transport regional. Numai parcurgând acești pași, autoritățile din Buzău și Mărăcineni ar putea debloca situația transportului în comun dintre cele două localități. Până atunci, autobuzele și microbuzele traseului 2 vor circula doar până la podul de la Mărăcineni de peste râul Buzău.